Aici, Matei, capul sus, te uiți la mine. Matei! Ha! Hai, lasă-l în ce. Bagă-te după ea, poți? Poți să te bagi cu ăștia. Mă, du-te. Du-te după Andrei. Du-te. Stai după el, nu intra în el. Matei, Andrei, vă uitați în față. Rămâi acolo. Andrei, frumos cu plugul. Uite, eu cum alunec cu plugul? Ce faci tu, rablă? Faceți viraje largi. Ce fa, bă, răblău? Du-te.